În continuare, să determinăm x număr real, știind că x plus 1, 3x minus 1 și 3x plus 1 sunt termeni consecutive ai unei progresii aritmetice. Aceasta înseamnă că există r, astfel încât 3x minus 1 să se obțină din x plus 1 adunându-i r și 3x plus 1 să se obțină din 3x minus 1 adunându-i r. Păi bine, bine, dar se pare că r e diferența dintre 3x minus 1 și x plus 1 și de asemenea r e diferența dintre 3x plus 1 și 3x minus 1. Și atunci obținem că 2x minus 2 trebuie să fie 2, deci x trebuie să fie 2. Destul de simplu. Totuși, pentru astfel de problemă există și o altă metodă. Vom folosi faptul că trei numere A, B, C sunt în progresie aritmetică, dacă și numai dacă B este media aritmetică a vecinilor săi, este A plus C pe 2. În cazul nostru, x plus 1, 3x minus 1 și 3x plus 1 sunt în progresie aritmetică, dacă și numai dacă 3x minus 1, termenul din mijloc, este media aritmetică a vecinilor. E x plus 1 plus 3x plus 1, totul supra 2. Deci dacă și numai dacă 3x minus 1 este 2x plus 1, așadar x e 2. Ceea ce trebuie demonstrat. În general, pentru progresii aritmetice, avem că an este progresie aritmetică dacă pentru orice n an este media aritmetică a vecinilor săi, adică media aritmetică a lui an minus 1 și an plus 1. Similar, pentru un șir de numere pozitive, știm că e în progresie geometrică dacă și numai dacă fiecare termen este media geometrică a vecinilor săi. Dar aceasta funcționează doar pentru numere pozitive. Cum nu lucrăm doar cu șiruri cu numere pozitive, în general, pentru un șir oarecare, știm că e în progresie geometrică dacă și numai dacă pentru orice n, bn are pătratul egal cu produsul vecinilor săi. Bn minus 1 ori bn plus 1. Și sub această formă vom folosi rezultatul. Așadar, doar în cazul în care bn este un șir cu termenii pozitivi, bn e progresie geometrică dacă și numai dacă orice termen e media geometrică a vecinilor săi. Dacă vă sunt de folos informațiile date, urmăriți canalul de YouTube Mate cu Matei, deoarece urc periodic noi materiale. Pentru a vă abona, urmați linkul subscribe, iar dacă aveți nelămuriri, exprimați-le în comentarii. Succes!